Salutare! În episodul de astăzi voi vorbi puțin despre magazinele din țară, despre felul în care sunt organizate, cum poziționează ele produsele, cum se conturează un customer flow și poate cel mai important lucru, de ce sunt atât de importante aceste mici detalii și cum ne influențează ele comportamentul. Preview. Hello lume! Numele meu este Andrei, iar astăzi vă voi arăta câteva metode prin care oamenii pot fi influențați atunci când cumpără de un lucru aparent banal, așa cum este supermarket layout-ul. Organizarea din magazine este teribil de importantă atunci când vorbim de marile supermarketuri, așa că noi ne-am gândit să privim puțin logica din spate. Însă marile magazine din țară nu pot face modificări asupra planului magazinului așa, cum vor ele, și își fac studii temeinice înainte să ajusteze modul în care este organizat acesta. Ele își fac foarte bine treaba înainte și reușesc să răspundă mai întâi la întrebări precum câți oameni intră în magazin zilnic, ce trasee folosesc cel mai des, cât timp petrec în magazin sau în ce parte a magazinului petrec cel mai mult timp. Abia după ce află aceste răspunsuri, merg mai departe și decid organizarea din magazine. Acum, cum află ei toate aceste răspunsuri? Aici, ei apelează la toate datele colectate din magazin și încep să creeze de la zero acel customer flow. O metodă prin care supermarketurile fac asta se numește triangularea. Folosindu-se de 3 rutere și de semnalul acestora, se poate identifica și urmări în timp real locația oricărui smartphone din magazin. Plecând de la premisa că fiecare client are un telefon la el, așa se pot obține date automat și fără aplicații instalate pe telefon. Știind câți oameni sunt acum în magazin, la ce oră se aglomerează de obicei, cât timp petrece în medie un client, care sunt cele mai vizitate produse sau ce raion este cel mai frecventat, companiile abia după aceea încep să lucreze la organizarea din magazine. Dar metoda prezentată de mine este totuși destul de veche, iar magazinele își pun acum și alte tipuri de întrebări. Ce așteptări au clienții loiali magazinului? Sau cum putem să-i facem să cumpere și mai mult? Din acest motiv, acum se folosesc camere de supraveghere care colectează mult mai multe date despre ceea ce facem noi în magazin. În plus, acum toate marile magazine au un website de unde colectează absolut orice mișcare făcută de cursorul mouse-ului nostru și, nu în ultimul rând, cardurile și aplicațiile dedicate magazinelor respective, prin care colectează tone de date. Mai departe, cum ne fac magazinele să cumpărăm mai mult? Aici, ele știu că cercetătorii estimează că 50% dintre cumpărăturile realizate sunt neplanificate, iar din restul de 50% de cumpărături planificate, 20% din ele sunt bazate pe nevoi reale și logice, în timp ce restul de 80% sunt bazate pe emoțiile și legăturile create între oameni și anumite branduri. Știind acest lucru, magazinele folosesc tot felul de metode prin care încearcă să ne facă să cumpărăm mai mult. Astfel, ele apelează la designul, arhitectura și supermarket layout-ul, ce are un impact asupra satisfacției consumatorilor, fapt ce poate stimula cumpărăturile făcute din impuls. Este foarte probabil că atunci când intrați într-unul din magazinele din țară, prima dată să vedeți sectorul de flori ori de brutărie, deoarece mirosul are un impact foarte puternic asupra intenției noastre de a cumpăra. Mirosul declanșează instantaneu anumite amintiri sau emoții ce vor avea un efect asupra deciziei noastre de a cumpăra. Știința care studiază schimbările comportamentale în acest caz se numește marketing olfactiv. Recomand orice articol referitor la el. Ce mai vedeți atunci când intrați într-un supermarket? Probabil culori diversificate și plăcute văzului date de către legume și fructe. Aceste alimente sunt poziționate cu scopul de a crea în mintea noastră un sentiment de proaspăt, un sentiment plăcut ce ne face să ne simțim mai bine. Credeți că ne-am simțit oare la fel de bine dacă am vedea conserve atunci când intrăm într-un magazin? Mergând mai departe, înaintând, regăsim plasate câteva oferte chiar la intrarea în anumite raioane care ne iau ochii, iar adevăratul scop al acestora este de a ne face să intrăm și în acel raion. Ele au menirea de a ne atrage acolo. După aceea, mergând către centrul raionului, vom vedea mai multe produse de care suntem atașați emoțional. Gândiți-vă la mâncarea pentru copii, de exemplu, care este plasată mai mereu la jumătatea raionului. Ea este foarte importantă și atunci când o cumpărați, vreți să vă puteți concentra puțin pentru a putea lua cea mai bună decizie de cumpărare. Nu ați vrea să fiți la capătul unui raft pe unde trec foarte multe persoane în acel moment. Tot referitor la raioane, unele supermarketuri au în pardosele unele denivelări sau umflături în podea ce ne obligă să micșorăm viteza. Odată încetiniți, involuntar începem să ne uităm prin prejur, descoperind parcă noi și noi oferte. Poate mai punem și noi ceva în coș. Laptele, carnea și alte produse esențiale sunt poziționate mai mereu la capătul magazinului și nu se găsesc niciodată împreună. Sunt amplasate în colțuri diferite cu scopul de a ne face să mergem prin tot magazinul și de a ne expune la tot felul de oferte, promoții ori reduceri. Pentru a mai cumpăra câte ceva.
Tot aici, ofertele din zona lactatelor sau a ouălelor ne dau senzația că toate produsele din magazin sunt mai ieftine. Din acest motiv sunt mereu la reducere, pentru că prețul acestor alimente esențiale va fi mereu memorat comparativ cu ciocolățelele pe care le aruncăm întreagăt în coș. Display-ul este foarte important pentru a induce un anumit sentiment. Există tehnologii care pot menține peștele în condiții bune vreme îndelungată, însă magazinele apelează la gheață pentru că văzând pește pe un pat de zăpadă, spre exemplu, ni se induce automat faptul că sunt mai proaspeți decât în mod obișnuit. Promoțiile afișate la capetele raioanelor joacă și ele un rol foarte important în decizia de cumpărare. De aceea, în Suedia, guvernul interzice în magazinele de băuturi afișarea produselor la capetele raioanelor, tocmai pentru a promova consumul moderat de alcool, dar și pentru a preveni cumpărăturile făcute din impuls. Pe final, gândiți-vă la sunete. Cum ar fi să auziți la raionul de carne un sunet de costițe ce se prăjesc ușor sau în raionul de sucuri să auziți sunetul băuturilor ce sunt desfăcute și turnate într-un pahar? Oare ne-ar influența acestea decizia de a cumpăra? În practică, există mult mai multe tehnici ce vizează influențarea comportamentului consumatorilor și din acest motiv voi recomanda cartea Brand Washed pentru cei interesați de acest subiect și de mai multe detalii. Acesta a fost episodul, dragilor, sper că v-a plăcut, vă mulțumesc că m-ați urmărit până la final, iar dacă considerați utile informațiile din acest clip, nu uitați că mă puteți ajuta cu un like și subscribe, ori dacă doriți să fiți anunțați atunci când postez un videoclip nou, dați și un click pe clopoțelul de notificări. Eu sunt Andrei, iar până data viitoare, rămâneți cu bine!